Tânărul are 19 ani și este de fel din localitatea Boteni. De 3 ani locuia la familia Marinescului din Lungulețu și îi ajuta la muncile câmpului. El mergea cu tractorul, mergea la câmp cu noi și el a știut că avem bani aici, așa că în fiecare dimineață îi dam banii de motorină să bage la tractoare și intram aici și luam banii și îi dam și el ne-a văzut. Dar la un moment dat ajunsese omul de încredere, nu? Da, păi era om de încredere, iubea copii, nepoții, era de belease cu mintere, adică așa se purta. Deci nu v-a demonstrat niciun moment că ar putea niciun moment că ar fi hoț așa. M-am dus, m-a spus și eu noaptea ca omul. Să ieși afară și l-am văzut când a venit în coace. Eu am zis că să uite, unde de... La ce oră v-ați trezit? Pe la două și cât era și el era pe curte da, era pe curte pe aici. Și pe el l-am zis că se duce la Nilu să dormă, că era Nilu acolo să dormi acolo. Apoi m-am dus, m-am culcat, eu nu știu ce face. Dar nu văzuse, scosese geamul? Nu, de ce să vă spun, dar l-am văzut pe curte, imediat, a trecut în coace și m-am culcat. Oamenii spun că tânărul le-ar mai fi furat în urmă cu 2 ani un tractor, însă aceștia l-au iertat. Acum sunt disperați. Toată agonisarea lor le-a fost furată. Le-a furat 950 de milioane și Batista cu bijuteriile toate. Aproape da. Jumătate de kilogram. Da. Sunt disperată. Ce faceți? Nu știu ce să fac. Mă înțeapă inima de moarte. Nu mai... Parcă sunt după moarte, așa sunt. Da, supărat. Și tot. Și am mai tot făcut și... odată. L-a iertat, a zis că a greșit. Hai că s-a plimbat cu tractorul. Cât timp s-a plimbat cu tractorul? Păi toată ziua. A, o zi întreagă? Da, o zi, da. L-a luat dimineața dacă cine cumpără tractor fără acte. N-a găsit să-l vândă și l-a în zonă... Da, în zonă știi să știe. Să știa și da. Tractorul și da, pe da. El. Și nu l-a luat nimeni tractorul, nu l-a cumpărat. Fără acte nu se cumpără nimeni. Și l-a lăsat într-o pădure pe la Nucet pe acolo. S-a dus unchiul meu și l-a luat. Polițiștii îl caută acum prin toată țara pe suspect. Ei spun că este doar o chestiune de timp până vor pune mâna pe el. Poliția orașului Titu a fost sesizată de către un cetățean din comuna Lungulețu cu privire la faptul că persoane necunoscute au pătruns în locuința sa, de unde au sustras mai multe bijuterii și suma de 95.000 de lei. În cauză se efectuează cercetări în vederea identificării autorului și tragerea la răspundere penală a acestuia. Dacă va fi găsit vinovat, tânărul riscă între 3 și 15 ani de închisoare pentru furt calificat.